Bună ziua! În ediția de astăzi vă invităm să explorăm o lume mai puțin cunoscută publicului nostru din România. Vom vorbi despre arta culinară chinezească și pentru aceste detalii îl avem alături de noi pe domnul Wu Banqiang, unul dintre bucătarii acestui restaurant chinezesc. Spuneți-ne, vă rog, ce preparate avem aici? Eu sunt de parte de restaurant chinezesc la Chongqing, din Bucătară. Am făcut și mâncare specială chinezesc. De exemplu, asta e pui cu susan, specială chinezesc, cu condiment din parte din China. Parte din acolo e din coțulaș. Coțulaș e ieșire din fân aluat am făcut. Ce le recomandați tuturor clienților care vin la dumneavoastră în restaurant? Ce preparate le pregătiți? De exemplu, clienți place pește salau, e pește vevelițe, o fel de pește vevelițe. Am făcut ieșire de modelul ca la vevelițe, dar din pește salau am făcut. Dar e falavoase, e sănătos, e proaspăt. Spuneți-ne, vă rog, ce avem aici? Despre peștele de care vorbeam mai devreme? Da, exact. Cum este pregătit peștele? Pește și scoate oase și tăiat bucățica frumos. Este puțin mai special tăiat pentru că are o formă deosebită. Da, marge cu lămâie filiat. Când clienții mănânc, se pune un pic de sos de lămâie și gustă foarte sănătos. Și arată foarte frumos. Mulțumesc! Haideți să le spunem telespectatorilor ce ne-ați mai pregătit. Avem aici niște spaghete, nu? Da, este spaghetti în chinezesc. Din orez am făcut. Le găsim la noi în România sau sunt de la dumneavoastră? Nu ai găsit la România. E din parte din China a produs. De unde folosiți produse pentru preparatele dumneavoastră? Din România sau din China? Din China. Din China, dar ieșile carne cumpărate din România. Spuneți-ne, vă rog, ce ați pregătit aici? Aici sunt de specială chinezesc, la placă, la mâncare pregătită, pune folie de aluminiu. Haideți să și desfacem să vadă telespectatorii. Bine. E un preparat tradițional chinezesc, nu? Da, exact. Aici este carne de vită și cu aladei, glas și ceapă, cu sos de soia la chinezesc. Nemaipomenit. Sunteți un bucătar desăvârșit? Da. Pregătiți și preparate românești sau doar chinezești? Doar chinezesc. Numele la chinezesc. Dacă vin clienți la dumneavoastră și cer să organizeze o masă festivă, se poate? Se poate. Aici la locul e capacitate mare, mâncare totul e proaspătă și puteți face lungi. Dacă vin și iau masa la dumneavoastră în restaurant și vreau să iau și pentru acasă, se poate? Se poate. Eu am făcut ieșire de pleanta, acolo e numărul de telefon, când putem să sună și iau la pachet. Aveți clienți? Da, clienți e mult, clienți și clienții e mulțumim de mâncare aici. Pentru ce optează clienții noștri mai mult? Român, din parte de român, place mâncare Chinezească sau românească? chinezesc. Dar aveți și produse românești. Da, ieșire de legume, dar când de pregătit și condiment, cele din chinezesc. Ca să spunem acum telespectatorilor, bucătăria chinezească este una mai specială. De ce este atât de vestită bucătăria chinezească? Ce are mai special? De exemplu, spaghetti în chinezesc, am făcut ieșire din orez. De exemplu, condiment, sos de soia, e din parte din China adus. Și vegeta de sale, numai la China ai găsesc. Și vă rog, mai este de plac, asta plac de ginseng, e din... Dau un gust deosebit mâncării și specific chinezesc, nu-i așa? Da, asta este. În final, vă rog să adresați câteva cuvinte telespectatorilor noștri. Așteaptă la restaurant chinezesc, doi pregătită mâncare specială, proaspătă. Vă rog, așteaptă. Mulțumim și acum să le ziceți un la revedere în limba chineză telespectatorilor noștri. Spune 再见。
Îl avem alături de noi și pe șeful de sală al acestui restaurant chinezesc, domnul Cercel Valentin, care ne va spune ce capacitate au saloanele din acest restaurant, că am văzut că aveți 2 saloane. Da, capacitatea restaurantului este de minim 100 de persoane, fiind împărțit în 2 saloane. Organizați mese festive? Da, organizăm foarte multe mese festive, petreceri, onomastici, cununii, botezuri. Fiind un restaurant cu specific chinezesc, întâlnim și români? Vin românii la restaurante chinezești? Foarte mulți români. Cam 70-80% din clienții pe restaurantului sunt mai mult români. Sunt dispus să încerce arta culinară chinezească. E mai deosebită. E foarte deosebită față de cea românească. Din ce ai observat tu, ce se comandă cel mai des? Care este preparatul culinar cel mai degustat? Acum nu pot să pun accent pentru un anume preparat. Clienții diversifică, adică la o masă sunt foarte multe preparate, adică o masă de 4-5 persoane aleg cam 6-7 preparate. În acest restaurant chinezesc sunt numai preparate exclusiv chineze sau găsim și preparate românești? Nu, doar preparate chinezești. Este fiind un restaurant chinezesc, se axează pe numai preparate chinezești. În final, transmite-le telespectatorilor noștri câteva cuvinte viitorilor voștri clienți. Vă așteptăm în restaurantul nostru chinezesc pentru a descoperi bucătăria și arta culinară chinezească. Iar dumneavoastră vă mulțumim că ați fost alături de noi la această ediție în care am încercat să descoperim câtuși de puțin arta culinară chinezească.